prieteni, unde ne sunt mașinile pe hidrogen? Acum 10 ani, pilele de combustie și mașinile pe hidrogen păreau un viitor sigur. Astăzi, visul pare mort. În Japonia, Toyota a rămas unul dintre puținii jucători care mai pariază pe automobile cu hidrogen. Priviți acest grafic. Mașinile electrice sunt în stânga. Creșterea lor este masivă. În dreapta sunt mașinile pe hidrogen. Nu vedeți nimic pe grafic? Priviți cu atenție în dreapta jos. Sunt atât de puține încât nici măcar nu se văd pe grafic. Sunt multe motive pentru acest eșec. Cel mai important rămâne tehnologia. Am vorbit în videoul precedent despre tehnologia hidrogenului. Cei care ați văzut acel video veți ști că, față de mașinile încărcate electric, care preiau direct energia electrică și o transmit motorului, la mașinile cu hidrogen mai sunt necesari doi pași intermediari. Primul pas este electrolizorul, care se află în fabrică și care transferă energia electrică de la priză în energia chimică a hidrogenului. Pasul al doilea este pila de combustie, care se găsește în mașină și care transformă la loc energia chimică a hidrogenului în energie electrică, pentru a pune în rotație axul motorului electric. Doi pași intermediari care costă bani și în care se pierde energia adițională. Uite, să zicem că avem electrolizoare industriale care transformă energia electrică a eolienelor și panourilor solare fotovoltaice în energia chimică a hidrogenului verde, separat din apă. Apoi, îmbuteliem hidrogenul la presiuni mari și îl transportăm în stațiile de alimentare pentru mașini sau îl transportăm acolo printr-o rețea de conducte de hidrogen dedicată, infrastructură care încă nu există. În stațiile de alimentare, hidrogenul este încărcat la butelia mașinii. Densitatea de energie pe kilogram a hidrogenului este mult mai mare decât cea a bateriilor electrice. 33.000 W/h pe kilogram de hidrogen față de doar câteva sute W/h pe kilogram pentru baterii litiu-ion. Același lucru se întâmplă și pentru densitatea de energie pe volum. Având densitatea de energie mai mare, hidrogenul are un avantaj. Încărcăm rezervorul cu mai multă energie și merge mai mult decât mașina electrică. Plus că hidrogenul încărcăm mai repede decât încărcăm noi bateria electrică. Dacă însă ne aducem aminte de explozia dirijabilului Hindenburg, care avea hidrogen în balonul său, poate ne speriem să purtăm în mașină butelii cu hidrogen comprimat. Se pare însă că ele sunt foarte sigure, atâta timp cât se respectă normele. Cercetătorul Michael Swain, de la Universitatea din Miami, spune că sunt chiar mai sigure decât benzina dintr-o mașină obișnuită, care este și ea inflamabilă. În motorul mașinii cu hidrogen mai avem nevoie de ceva, de pile de combustie. Acestea operează pe invers ca la electroliză. Hidrogenul din rezervor este combinat cu oxigenul din aer pentru a forma apă. Pe țeava de eșapament este și vapor de apă, ideal pentru un mediu curat. În proces, este eliberată energia chimică înmagazinată în hidrogen, atunci când a fost extras din apă. Ciclul se închide. Când am scos hidrogenul din apă cu electroliză, am cheltuit energie electrică de la priză, să zicem produsă de eoliene, pentru a o pune în hidrogen. Acum, am recombinat hidrogenul cu oxigenul, recuperând apa inițială și am eliberat energia chimică a hidrogenului, pe care am transformat-o în energie mecanică, prin intermediul pilelor de combustie și a motorului electric. Randamentul total în proces? Mai puțin de 40%, unii spun chiar 30%. Da, ați auzit bine, asta față de o mașină electrică, ce are un randament care depășește chiar 80%. Extrem de puțin la hidrogen. Asta se vede și în cost. Estimările arată cum costul energiei pe kilometru al mașinilor pe hidrogen este de aproximativ 3-4 ori mai mare decât al mașinilor pe baterii electrice, deși am găsit estimări care spun că este de peste 10 ori mai mare. De aceea sunt multe voci care spun că nu are sens să ne încurcăm cu hidrogenul pentru a pune în mișcare mașinile. Pierdem prea multă energie pe parcurs, aproape 60-70% și mai rămân doar 30-40%. Costul va fi automat mai mare decât la mașina electrică. De ce se pierde așa de multă energie la hidrogen față de mașina electrică? E normal, la mașina electrică energia se stochează direct în baterie, fără conversie cum e la hidrogen, folosind electroliză. Și se folosește direct de la baterie, fără o altă conversie cum e în pila de combustie. Se elimină astfel din start un lanț în care se pierde energie în cazul hidrogenului. Acesta este motivul principal pentru care încă nu avem, în practică, mașini pe hidrogen. În lume se produc doar câteva modele de astfel de mașini, cum ar fi Toyota Mirai sau Hyundai Nexo, iar în Germania, cea mai puternică economie europeană,
au fost înregistrate în 2023 doar 263 de noi mașini pe hidrogen, în scădere cu 70% față de anul precedent. Simplu spus, tehnologia pe hidrogen este mai complexă, elemente adiționale de electrolizoare și pile de combustie, randamentul este încă scăzut, iar sistemul de distribuție a hidrogenului lipsește aproape cu desăvârșire. Să fim sinceri, pare un dead end pentru automobile. Eficiența energetică a mașinilor pe hidrogen este mult mai scăzută decât cea a mașinilor electrice. Randamentul se situează undeva între 30 și 40%. Este atunci hidrogenul complet inutil transportului? Nu neapărat. Transportul electric are astăzi o problemă: greutatea și volumul bateriilor. Vedem asta din numărul foarte mic de mașini electrice care pot merge peste 400 de kilometri fără a fi reîncărcate. Desigur, poți merge pe baterii și 800 de kilometri, dacă vei căra cu tine de două ori mai multe baterii. Asta înseamnă însă un cost dublu al bateriilor, precum și o greutate și un volum dublu. La camioane, cifrele vor fi și mai mari. Dacă însă discutăm doar de camioane, sunt câteva avantaje imediate ale hidrogenului. Densitatea de energie a hidrogenului este mai mare, atât în volum cât și în masă. Asta înseamnă că un camion cu hidrogen va avea o autonomie mai mare decât unul pe baterii, de același volum sau masă. În plus, hidrogenul se poate încărca mult mai repede decât bateria, iar asta este important la camioane. Asta vedem în acest grafic. El este o predicție a tipului de camioane ce ar putea exista în anul 2050. După cum se vede, cele mai multe ar fi electrice, atunci când distanța este mai mică de 500 de kilometri. La distanțe mai mari însă, camioanele ar putea fi pe hidrogen, chiar dacă hidrogenul rămâne mai ineficient decât bateria electrică. Asta pentru că cineva, undeva, va fi dispus să plătească mai mult pentru a transporta mai rapid cu hidrogen și la distanțe mai mari. Este posibil însă ca nici acest scenariu să nu se realizeze în 2050. Asta pentru că bateriile electrice au dezvoltare rapidă acum și se poate ca peste 25 de ani densitatea de energie în bateriile electrice să crească, anulând astfel avantajul hidrogenului. E drept, au existat câteva proiecte pe camioane de hidrogen, niciunul însă nu este încă economic fezabil. Un astfel de proiect este Hyundai Xient Fuel Cell, un camion pe hidrogen lansat de Hyundai. Deși promite o autonomie extinsă și zero emisii, costurile ridicate de producție și infrastructura limitată pentru alimentarea cu hidrogen fac dificil adoptarea pe scară largă a acestui tip de vehicul, cel puțin în prezent. Pe aceeași idee, se vorbește despre vapoare pe hidrogen, cum ar fi Energy Observer 2, ce ar urma să fie dat în folosință în anul 2025, sau despre avioane pe hidrogen, cu primul care ar urma să fie construit de compania Airbus în anul 2035. Sunt însă aceste procese fezabile economic? Vă las pe voi să scrieți în comentarii, pe baza ceea ce am vorbit mai sus. Un loc în care se spera că hidrogenul poate juca un rol a fost în încălzirea rezidențială și comercială. Aici hidrogenul ar fi înlocuit gazul natural, fie prin amestecarea acestuia în rețeaua de gaze existentă adaptată, fie prin conversia completă a sistemelor de gaz la hidrogen. Scopul ar fi fost reducerea emisiilor de carbon. Asta însă se pare că nu se va întâmpla, cel puțin nu într-un viitor apropiat. Pe de o parte, hidrogenul este o moleculă mică și scapă prin crăpături. Etanșeizarea conductorului existente de gaz ar fi costisitoare. Construcția unor noi ar fi și mai costisitoare. În plus, conform raportului EPG, o combinație de 80% gaz natural și 20% hidrogen ar putea duce la o creștere de peste o treime a prețului gazului natural rezultat și implicit a facturilor consumatorilor. Totodată, o astfel de abordare ar fi ineficientă, întrucât aproape jumătate din energia asociată acestui proces ar fi pierdut. Pragul de 20% este ales scăzut, pentru a putea folosi rețeaua existentă de distribuție a gazului, fără prea multe modificări. Peste acest prag de 20%, ar fi necesare modificări semnificative pentru diverse componente, întrucât concentrația maximă de hidrogen în conductele de gaze naturale este afectată în mod semnificativ de fluctuațiile de presiune, de structură și de defectele existente. În plus, un alt raport, cel de la Benchwatch, spune că, în ceea ce privește siguranța, hidrogenul este de 7 ori mai inflamabil decât gazul fosil și arde la o temperatură mai ridicată. Ar fi nevoie de măsuri de siguranță sporite pentru utilizarea casnic. Situația devine și mai clară dacă comparăm încălzirea pe hidrogen verde cu încălzirea prin intermediul pompelor de căldură. Priviți acest studiu!
În stânga sunt 100 de kWh energie electrică obținută prin surse regenerabile. Trecem energia prin electroliză, scoatem hidrogen, îl transportăm prin conducte și punem în boiler, iar apoi rămânem doar cu 61 kWh de energie termică. În dreapta vedem cât obținem din pompa de căldură dacă punem în ea aceeași 100 de kWh inițiale. 270 de kWh, adică de aproape 4,5 ori mai mult decât de la hidrogen. Dacă vă miră că se obține mai multă energie, vă rog să vedeți videoul meu despre pompele de căldură. Pompa de căldură este clar mult mai avantajoasă. Pentru toate sistemele de hidrogen, o problemă reprezintă transportul. Pentru distanțe mici, transportul hidrogenului prin conducte de gaze naturale ar fi opțiunea de preferat, doar că nu e așa de ușor. Iată ce spune raportul EPG. Pentru distanțe mai mici de 1500 de km, transportul hidrogenului prin conducte de gaz natural este, în general, opțiunea cea mai puțin costisitoare, deși aceasta necesită fie reutilizarea infrastructurii existente, fie investiții noi pentru conectarea surselor de producție la punctele de cerere. Pentru distanțe mai mari, transportul sub formă de amoniac sau purtător de hidrogen lichid ar putea fi opțiune relativ rentabilă, dar conversiile vin cu pierderi semnificative de eficiență. Dacă nu știați, în România avem un proiect al Strategiei Naționale pentru Hidrogen, care în prezent parcurge etapa de obținere de aviz de mediu înaintea adoptării. În esență, este o cerere a Uniunii Europene pentru că o parte din fonduri vor veni tot de acolo. Să ne facem o idee, situația de astăzi arată așa. În prezent, hidrogenul gri produs în România este de peste 200.000 de tone anual, iar cel verde, produs prin electroliză, este de doar 3.000 de tone. Adică este nevoie de o creștere de aproape 60 de ori a hidrogenului verde pentru a-l înlocui pe cel gri industrial. Proiectul Strategiei Naționale pentru Hidrogen estimează un necesar de investiții în valoare de 4,8 miliarde de euro pentru a produce 150.000 de tone de hidrogen pe an din surse regenerabile până în anul 2030, în care 47% ar fi utilizat în transporturi, 37% în activitatea industrială existentă și 15% în noi aplicații industriale, respectiv în siderurgie. Simplu spus, până în anul 2030, ar urma ca aproximativ un sfert din hidrogenul gri produs în România să fie transformat în hidrogen verde. Dacă împarți cele 4,8 miliarde de euro la 6 ani, până în 2030, obțin 800 de milioane de euro pe an, pe care dacă îi mai împar la cele 150.000 de tone anual de hidrogen verde, obțin o subvenție de aproape 5 euro pe kilogramul de hidrogen verde produs anual. În esență, nu pot să nu remarc cum acesta este prețul hidrogenului verde de acum de pe piață. Deși subvenția nu este dedicată exclusiv utilizatorilor industriali ai hidrogenului, ea ar trebui să ajungă în special în creșterea capacităților de producție a hidrogenului verde. Căci, pentru a genera acest hidrogen verde, România are nevoie de electrolizoare și de panouri solare adiționale, eventual de centrale eoliene, deși în principiu energia ar putea proveni și din hidrocentrale sau centrale nucleare. Se preconizează că, pentru a satisface cererea de hidrogen verde, sunt necesar 4.000 de megawatts de capacitate instalată dedicată energiei solare și eoliene. Astea sunt niște cifre foarte mari. Dacă ne gândim că România ar avea instalat o capacitate totală de fotovoltaice de 1500 de MW, pe lângă aceștia care se văd în sistemul energetic național, România mai are instalat la nivelul de prosumator la 1 iunie 2024 încă 1780 de MW. Practic, capacitatea de fotovoltaice ar trebui să crească de aproape 2 ori până în 2030 pentru a genera hidrogen verde. Nu e puțin. Ambițiile României sunt oricum mari aici. În draftul de Plan Național Integrat pentru Energie și Schimbări Climatice, trimis la Comisie, România vizează în 2030 8.300 de MW instalați în panouri fotovoltaice, respectiv 7.600 de MW în eoliene, fără a lua în considerare necesarul adițional aferent pentru producția de hidrogen. Când vine vorba de electrolizoare, proiectul Strategiei Naționale pentru Hidrogen preconizează o capacitate instalată în electroliză de 2000 de MW. România are astăzi o capacitate mult mai mică. În prezent există o singură schemă PNRR pentru a sprijini dezvoltarea unei capacități de electroliză de 100 de MW. Recent, OMV Petrom a obținut o finanțare pentru două instalații de electroliză cu o capacitate totală de 55 de MW.
Ceea ce mă surprinde în strategia României nu este ajutorul acordat industriei pentru a produce și folosi hidrogen verde în loc de hidrogen gri. Asta este o cerință pe termen lung a Uniunii Europene, ci destinația foarte mare a hidrogenului verde pentru transport. Bănuiesc însă că aceste procente se referă și la hidrogenul folosit în procesul de rafinare a petrolului, adică industrie. Practic, o mare parte din cele 47% va contribui la rafinarea petrolului și o altă parte la producția de combustibili sintetici pentru aviație și maritim. Creșterea capacității fotovoltaice pentru a produce hidrogen verde ar putea fi și o problemă în sine, pentru că va ridica semne de întrebare în societate. Se va întreba de ce, dacă se instalează atât de multe capacități fotovoltaice, n-am folosit mai bine energia aceasta electrică să aprindem direct becule, o să încărcăm mașina electrică. Se uită desigur că aceste capacități sunt construite în mare parte pentru a converti hidrogenul gri, deja existent, în hidrogen verde. Vă spun sincer, când am început studiul această serie, am fost sceptic cu hidrogenul verde. Știam de eficiența energetică redusă a automobilor pe hidrogen, de aproape 30-40% pe tot lanțul, față de cele peste 80% ale mașinilor electrice. Și mai știam și că hidrogenul nu este o sursă de energie. El transferă energia dintr-o parte în alta. Simplu spus, hidrogenul nu înlocuiește combustibilii fosili. Rămân tot panourile fotovoltaice, centrale eoliene și hidrocentralele cele care o vor face. Hidrogenul nu face decât să transporte energia dintr-o parte în alta și de la un moment de timp la altul. Altfel spus, știam că hidrogenul nu este o soluție miracolă la problema încălzirii globale. Asta mi-a fost confirmat din ce am citit. Așa cum am anticipat, folosirea hidrogenului în transportul rutier rămâne ineficientă economic. Dacă e să înlocuim automobile pe benzină și pe motorină, acestea vor deveni cel mai probabil mașini electrice, nu pe hidrogen. Pe de altă parte, am descoperit importanța hidrogenului în procesele industriale. Pentru că se arde, reformează metan pentru a produce hidrogen gri, contribuția la încălzirea globală nu este nesemnificativă, de 2%. Cu alte cuvinte, dacă Uniunea Europeană este serioasă în scopul ei de a atinge neutralitatea climatică în 2050, trebuie să înlocuiască acest hidrogen gri cu unul verde, cu emisii de carbon mult mai scăzute. Avem atunci nevoie de electrolizoare, panouri fotovoltaice și tot restul. Aceasta însă este o decizie a întregii societăți. Eu mă opresc aici la aspectele tehnice ale problemei pe care am încercat să o lămuresc pentru voi. Până data viitoare, vă rog să vă abonați dacă n-ați făcut încă, apăsând chiar acum acest buton de abonare. Le mulțumesc celor care mă susțin pe Patreon și aici devenim membri ai canalului. Eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!